Ce a însemnat 2020? 2020 a însemnat, în primul rând, pentru cabinetul în care lucrez, sunt medic de familie, a însemnat foarte multă durere, foarte multă presiune și a însemnat enorm de multe informații, o avalanșă informațională care a venit peste noi atunci când la începutul anului am înțeles că ne confruntăm cu o boală nouă, cu un virus nou, împotriva căruia la momentul respectiv și nici acum, din păcate, la finalul anului, nu avem un tratament eficient și sigur. Fiecare dintre noi a încercat să facă ce a știut mai bine. În primul rând am încercat să facem zid în fața spitalelor pentru a le proteja. Am încercat să ne apărăm colegii și nu am reușit. Suntem tot oameni ca și dumneavoastră. Această dramă care s-a numit pandemie ne-a unit pe toți. Au dispărut granițe, au dispărut continente și ne-am unit. Și dacă prima dată am vorbit despre SARS-CoV-1 în 2003, în 2005, apoi din nou în 2013, uite că în 2020, la orizont a apărut speranța. Ce aduce un vaccin? Aduce posibilitatea, în primul rând, de a împiedica formele severe de boală. Aduce posibilitatea de a apăra pe cei care sunt vulnerabili din jurul nostru, de a pune în genunchi acest virus și de a ne câștiga dreptul de a trăi și de a ne bucura. Și eu mă vaccinez.